Gata, vă ajunge cu muzica. Și face Bogdan. Bine, măi. Ți-am ascultat sfatul, mi-am pus goaluri, mi-am refăcut goalurile. Mai am urțănile alea acolo. Hai să trece la treabă. Mi-am pus bările alea drăguțe sus acolo cu... Așa. Cum se cheamă episodul? Cum se cheamă campania cu numărul 2? Ții minte cumva? Jerusalem. Jerusalem? Ia să trec eu aici. Jerusalem. Ca să salvez eu să-mi pun și pe YouTube dacă tot mi-am făcut canal de YouTube. Get. Intrăm direct în pâine. Zaghvagin, fight. Bam. Nu vreau să dau abort la nimica. Ah, stai că s-au schimbat caracterele. What the fuck, vreau să ies că am crezut că am intrat eu aiurea. Da, nu, alegeți alte. Da, cu cine să joc? Are ce cu băiețaș ăștia aici? Asta e cu cuțitul, asta ce cu el? Soldatul, ești nebun? Da, mai... Flash, Jude. Ah, l-am pe ăsta, primul. Da, să mă joc asta cu țigările. Asta cu cricheta. Gata. Se rupe. Ce ai făcut azi? Cum ți-a fost ziua? Băgat în mai niște payback și m-am abstract de el. Gata, l-ai terminat? Era terminat de mult, dar am zis că să mai termin, știi, achievement-ul pe acolo. Ne-am mai cumpărat mașini, ne-am mai tunat. Dar Grid ce ai jucat? Grid-ul... Da, l-am fost instalat atunci, da, e 2019 ăla. E Grid 2, cum ar veni, sau Legends-ul? Ăla care e cu videoclipuri din realitate? Că nu mai știu care Nu, nu Legends, e Grid de 2019, Grid, așa se cheamă, habar n-am. Eu am un Grid, dar cred că e mai vechi 2019. Să vedem ce zice asta aici. Oricum, celălalt 2016, cred că nici nu mai este pe Steam. Bă, ăla l-am, eu l-am pe Steam ăla. Nu-l mai găsești. A început, hai da. Stai că am pistoletul meu, Ia să vedem ce găsim pe aici. Dar unde e laser de la? Păi trebuie să-ți crești... Putem lua sărma asta în poate? Nu cred. Oricum o să... cred că trebuie să ne apărăm aici, frate. Că gen la jocul ăsta fiecare categorie în parte are câte o poveste, nu? Uite armii ce făcut pe Vezi că... Da. Da, nu mi-a scos nimic. Mă duc sus? Caută chestii, de jur împrejur, să punem pe jos. Dar nu pot să sar. Aici pot să sar. Vrei armă, Bogdan? Nu, am... Open crate, hai că am găsit un crate să văd ce-mi dă. Am cam de toate, mamă. Bă, este o mitralieră sus, lângă ăla de activat acolo. Activează alarma? Da, hai că nu mai găsesc nimic. Hai că stai la asta aici, dar pe unde vin fraierii ăștia? Cred că din toate direcțiile. Bă, dar parcă nu avea cum automatic mitraliera asta sau mi-am amintesc eu rău? Păi sunt două feluri. E una din care tragi tu și una din care tragi singur. Vai, ce vin fraierii!
Stai că vin din spate. Pe bune, cum ați ajuns până aici? Cum dracu intră pe aici? Nu. Ia ce vin de acolo. Aoleu, ce merge. Pot să mă duc să o umplu pe aia de sus, oare? Că nu mai am glanțe mai de sus. Nu, astea dacă se termin, se termină. Aha. Asta Bună da, seara, bun. Radu! Da. Fac episodul 2, mi-am făcut și canal de YouTube și vreau să-l urc pe YouTube după asta. Fac o serie mișto la jocul ăsta. E prea fain. Sunt prea mișto povești de personajul și tot așa. Și sper că eu vreau să fac o serie faină. Da, după asta Bogdan mă părăsește. Ne despărțim în seara asta și cred că mă bag la un Valorant posibil să mai țin. Încă nu am comanda aia, trebuie să învăț să o pun. Pe canalul meu de... E pus în descrierea canalului, dar am să-l pun imediat și aici în descriere. Încă n-am nimic postat, dar vreau să încerc chestii. Ok, hai mai departe. Hai, stai să-mi încarc să fiu sus. Hai că-ți vine. Încerc chestii, Radu, fac de toate. Mi-a zis bine Bogdan, fac și YouTube, fac și reel-uri, toată lumea mi-a zis. Mi-a făcut și TikTok, Bogdan. Am și canal de TikTok. Ăla. Că și doctorul s-a apucat și de TikTok. Da. Get your ass in here and seal the door. Ui, și asta e. Ai viață scăzută? Nu. O căutam pe aici, trebuie să zic o chestie ceva. Care bubuie? Nu. Ma. Mergem sus? Da, stai să-mi dau... Ui. Nu, Hai. nu, e Artiza TV. Da, deocamdată nu e nimic postat, dar să-l trimit, trebuie să-l trimit imediat. Ia, hai că trimit, îl pun acum în chat. Oh, vai. Nu, o sări pe mine, vai, cum dracu, mă știu cum am pus în bară. Mă Da, ascund, sunt foarte... stai că mă ascund o secundă aici. Gata, Este un machine gun aici, dacă n-ai a treia armă. n-am, să rămână la prost. Încă n-am nimic, dar să iau să fac. Got it. Băi, ce dracu e șobolani? Da. Mă pus jos, fraiere, iară pe mine. Da, mă bagă în ei, sunt prea mult să mă bagă în ei. Băi, ce-o sări fraieră pe mine? Nu, bul. Dar unde-i fraierul ăla? Cadă leacă. Băi, ce aici mâncați o șcurată? Pe unde? Pe aici, nu? Prin casă. Da, în casă, să... Să apărăm Să casa rămână, asta. Radu! Vrei revolver? Nu. Asta pleacă. Să rămână, Radu, mulțumesc. We're shipping out. Dacă vrei să-ți încarci armele, ai aia, arma aia specială. E un stunt gun, grenăzi, chestii. Stai. Tu ai pus aia? Da. Vreau să o dau jos. Trebuie să mergem pe sus. Ah. Mai sunt câteva lovituri și chestiile astea.
Dar ce-i sus aici? Ai, doctorul ăsta. Vin fraierii? Da, păi... Nu știu cum am reușit să mă blochez afară. Hai, vine acolo. Hai, ți-am deschis aici, vine acolo. Da. Am blocat un căcat din ăla și m-au aruncat afară. Hai că am pus baricada înapoi, mă duc sus. Bă, ce s-a bătut Jude ăsta, au bătut tankul cu mele atac, ești nebun? E tank și el. Unde pot să pun high voltage de la? Afară în grădină, ia vezi. A, uite ce. Ia apăra mea. Oamenii cum sară, cum cad ăștia de picați, ești nebun? Iar m-am blocat. Ce? Ba, nu. Am intrat în casă, că mă blocasem ca prost afară. Ah, da. Și am intrat repede înapoi în casă, că am pus gardul și... Am pus aici ăsta electric. Bă, ce urcă pe sus la Da, mă frate. duc sus acum. Du-te, du-te, stai sus că... Bă. A, nu, că ce intră, că urcat deja sus, că Juda meu l-a pus jos. Cum, iubire? Ah, Ce urcat, zăbăloșe. Time to haul ass, Doc. Yalla. Ia l-a auzit. Can't leave without the launch control 1, codes. control 2. What? Launch codes. Without them, the satellite is useless. Da. Shit. Ce vrea asta, frate? Okay. Să-i aducem ceva cat. O să ceva satelit, nu știu ce vrea. Hospital and one is at the consulate. Suck it up. Bă, trebuie să iei package, trebuie să ieșim pe aici, nu? Da. Să-i aducem... Bă, hai că mă duc eu pe aici, sunt 3 chestii. Dar tu unde ești? Afară? Sunt afară, dar sunt în altă parte. Stick to Gazelle. Find that case. Am intrat într-o casă aici. A, uite, am găsit-o. Found it. Scratch one. Excellent. Keep looking for the other one. Mă nervează când îți duce unul cu tine și unul cu mine. Dar mă descurc, nu e problemă. Bă, dar de unde dracu ați venit? Bă, ce-i ce? Nu, m-a prins tancul singur, futuți gâtul mătii! Da. Nu. Dar de unde a venit, ei?
Te-a omorât? Dar mă omoară acum, da. Mă omoară, gata. M-a pus jos, frate. Băi, ce-o venit zăbălosul, e. Bă, dar mai moare Nu ăsta te astăzi? cred, Că da? mai omoară pe una. Ce dracu e? Nu moare tancul ăla, e. Doamne ferește. Oameni, ăia, ce-o tras toată echipa în el. 4. Can someone get me some Bă, fula, n-am kill. What's your goddamn Nu, pe acolo trebuie să mergem, nu? Alpha, I've got limited fuel here. Clock's ticking. Uite, medkit aici. Oh, bun, bun, bun. Fucking hell. Come look at this. Move! We don't want to get trapped in Gata. here. Woo! Moving up the stairs. Bă, uite și jos muniție, Radu. Arme. Radu, auzi, mă uitam în chat. Bogdan. Da, asta e gata, am găsit-o. Hai, Heading to the dock. hai să mergem. Bun, să fie ce jos să iei muniție. Alpha, I'm burning through a sample ship. Hurry up with those cases. No, I can only reactivate from the primary terminal. Which is where? The Raham base. In the Ai găsit vreo bombă, ceva? Alpha, Raham No. has a Mach-Fed auto anti-air Oh, system. God. We'd be shot down. Nu este Hai că sigur. ne trimite în altă parte. Nu este nimic pe aici. Dar nu mai stau aici, că încep să vină zombie. Hai să mergem. Da, hai. Explosive, gloanțe explozivi, dacă vrei. Da, da, eu am pus jos aia. Ah, tu ai pus-o? E că am ajuns în casă. Haide, vezi, sări. Unde ești? Tu sus? Da. Trebuie să salvăm fraierul ăsta, nu? Mhm. Phoenix, we have the doctor. Copy. Moving to console at helipad. This way. We can use the rooftops to get there. Hai, unde-i moșul? Alpha, I have a visual on you. Copy. Gate is locked. Ui! O sări fraierul. Shit! Look at that swarm. Nu, iarăși. Doamne, cât-ți film să mă bată tata! Trebuie să iau o armă. Aici n-am Cum grenade. dracu a urcat ăsta aici? Nu știu, hai că trag eu în grămada asta de... Unde-i doctorul? A, repară ceva aici. Doamne, ce șmecherii shotgun-ul ăsta, Bogdan. Gates open. Avem gloanțe? Da, aici. Acolo. Oh my god. Da, pula! Păi și noi ce ar trebui să facem? Pe unde trebuie să trag? Oh, uite acolo, Bogdan, aici în față. Îi vezi acolo în față unde trag eu? Da, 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 gata. Cred că avem din conjurat, hai, hai, hai. Pe unde, prin casă? Nu, nu, hai, mergi în față, după mine. Hai că sunt cu doctor aici.
Băi, doctor, ai făcut gura mătii ce m-a speriat dracu, am crezut că e zombie. Nu mai stai, hai. Nu mai stau, nu mai stau. Iei tu aia? O, da, înseamnă că trebuie să mai stăm. Ah. Dacă trebuie să pun de asta... Defend the helicopter. Da, păi nu. Dar nu apărăm noi? Fire fence. Dar voi de unde ați venit, mă, cover? Dar de ce dai în mine? Dă-ți-mi, mătii. Am pus mai pus mitralier aici. Da. Da, dar nu e autoturit. Nu. Nu, că nu mai am găsit. Mai sunt aici health kit-uri. Da, trebuie să-mi dau unul. Da, n-am. Hai, dă-te într-un colț și dă-ți. Îmi dau. Mi-am dat. Doamne, ce urcă ăștia, ești nebun? Gata? Acum, da. Încerc. M-a prins tancul iar! Băi, parcă știe ăsta, e. Am scăpat? Da. Mama lor. Băi, băiatule, ce Ia uite acolo. E fix ca în World War Z, ca în film. Da. Dar e inspirat din filmare sau e făcut înainte cumva? Băi, eu cred că e făcut că împreună cu ei, că nu cred că aveau voie să folosească același nume. Plus că scenariile sunt cam aceleași, că doar ții minte că ăla s-a dus cu elicopterul în Ierusalim, că era zidul la mare și nu treceau ăia. Da, din colo și-au văzut. Plus că sunt făcut din ce sunt două firme mari care le-au făcut. Nu văzut că e Paramount Studios și încă ceva. Chiar îmi parcă m-aș mai uita la filmul ăla odată. E pe Netflix. Da? Ready up. Let's go. Aia, ce târziu am intrat în seara asta. Doamne, a fost asta canto. Mă bată tata, am tras un fric, boss, în stații. Doamne, când am venit acasă, erau erau minus 6 grade, simțeau ca minus 12. Mi-au bubuit creierii. Da, păi și la mine mi este ziua centrală că a fost fric tare fără. Ia. Asta e cam enervant misiunea. Bă, de aici- Ultima să vezi. De aici nu cred că mai țin minte. De fapt, știi ce țin minte ultima oară că am jucat? Când eram pe parcă un fel de baraj. Ei, misiunea asta sau Asta-i? următoarea? Ah. Știu că de atunci n-am mai jucat parcă. Bă, dar ce frumos e jocul. Hai da. Another day in fucking paradise. Ia uite ce frumos Get jocul ești. behind us, Doc. Ah, da, asta A e. lot of action. Refugees. What the fuck, de unde s-a spawnat asta? Iui! Da, hai să mergem că ăștia tot vin.
ciuruială! O, ce sarmânle. Un joc foarte prietenos este. Da. Foarte... child friendly. Da. Hurry up and get in here. Deci înseamnă că trebuie să fie o bombă pe aici pe undeva. Sau este vreun caracter care are Set in the bombe plant. și sparge chestiile astea. Cred că da. Multiple swarm, s-o zis. Da. Get out of the open. We need you alive. Uite încă unul. A, uite, am găsit, uite, un bridge charge. Dar o care din ele să o luăm? Care vrei tu? Vrei să o luăm asta de Hai lângă să aici? vedem. Bă, da. Hai încoace și caută... Ia, vezi ce-i înăuntru. Stai că o mai spart ăștia una. Prea mult zombie. Hai, le spart pe amândouă? Nu, una am spart. Mai este una spart aici. Dar nu poți intra în aia. Ba da, ba da. Sau tu ai spart-o pe asta? Ia, vină cu a. Uite, am un... Este un sniper aici. O spart-o grasul nostru pe asta. Nu, mai asta am spart-o eu. Asta ai spart-o tu. Ce să iau de aici? Classic Battle Rifle. Da, să iau asta. Și cu Heavy modulul ăsta. Băi, Jude, ce dracu face? Stai și te uiți la el. Că moare. Stați aici și trageți în fraier, că acum și începe. Și mai sunt niște chestii de luat pe aici. Fortifications. 5 secunde, 4 secunde. Da, asta e misiunea aia. Mamă, ia să vezi Bogdan ce e murit de aici. câteva ore. O zis, o întreba Radu, domnul Mr. Cocache, de ce este femeie? Trebuia să fie cocache. Așa o zis. Dar ce Radu, ai problemă cu Bogdan dacă vrea să fii femeie? Nu ești politically corect? Ești sexoase. Ești sexoasă deasupra. Doamne, ce mulți sunt! Ideea e să ne ajungă la ușa asta lui doctorul lui pește. Băi, n-am grenade, asta îmi place la Gunslinger. Că ai grenade. Am eu o armă cu grenade. Am luat-o pe jos. Nu mai am. Așa bubuie ala... O, dar de ce vin și pe sus? Ce porcă, vin și pe în spate. Vin și pe sus. Dar că stai sparg să ne fraierul încarc ăsta. arma. No team to recharge. Da, tu văd. Uite, Radu, la asta visează orice jucător de game, orice gamer vreo în viață. La așa ceva visează. Da, bine, dacă supraviețuiești să faci asta. Vine un gas mat. Doi au venit. Dă de acolo. Mă dau. Bă, ce să cațăr ordinar, ue! Vai, mor! What the fuck? Ce m-a scos așa de tare? Gazul ăla verde m-a scăzut? De ce ești supărat, Radu? Ce s-a întâmplat? Nu știu. Băi, vin unul și ajută-mă. Hai un pic că... Dar nu tu, unul dintre ăștia, că tu i omori, că văd că... Eu dacă vin... Mic mă pune jos pe mine și aia. Să-mi dau viață. Nu, tancul a venit fix lângă mine când ne dădeam viață! Nu te credă. Morții, mătii! Băi, fix când îmi dădeam viață a venit. Gata.
Măcar cu meleul nu faci... Nu dai damage la ăla. Stai, fraiere, să-mi încarc arma asta. Tragi la 1 kilometru cu laba aia. Ce vrei să spui, bă? Dar cum era la 5 metri de mine și îl dădea și îmi făcea damage? Ți-ai luat lamă în spătel. Ce faci, Radu? Cum ți-a fost această zi? Această zi friguroasă. Așa faci... Așa faci tu? 5 clicks away. As we came in, I saw a road on the other side of the power Nu plant. mai știu ce trebuie să facem. Let's check it out. I call shotgun. Băi, nu știu. S-o bucui Bine. jocul aici, nu pot să intru. Păi nu, dar... Ah, Așa, în pana mea. Swapping out! We can cross over through that building. nu? Serios? Ah, ce trebuie să facem? Stay behind us. Building needs pest control. Big door straight across the hall. Ai, ce nu-mi place. Du-te, oi, de unde sunt înviată. Am pe acolo? Tank! Da, lăsați-mă! Nu. M-a luat pe mine. Vin. Hai o dată rasă, mă! Băi, ce de-a viață poți să-mi ia fraiera? Băi, trebuie omorât fraierul ăla, unii mâncă unde? chiar Că nu-l văd. câinii. Gata. Ok, hai să coborâm jos. Hai, vin. Parcă era jos. Ai viață? Am jumătate de viață. Where's the damn door switch? Băi, știi ce n-aș la jocul ăsta? Ai prea puțini gloanți. Da. Oa, dar unii căcate să urci sus, dar pe unde? Pe aici, Nu, nu pe aici. Ce dracu, bă? pe aici nu. A, uite, pe aici, bă. Hai, urcă tu, că nu știu. Mă duc. Doors are open. Everybody out! Ai, mama. Dar nu pot să sar. Serios? Chiar trebuie să-mi conjur pe aici să cobor? Da, nu pot, trebuie să cobor jos de tot. Hai că să vin fraierea după tine. Dar pe unde dracu cobor? Nu știu, pe noi urcat. Ah. Dă-li capă, că mor mult mai repede. Îi dau cap, dar încerc să salvez doctorul! Fii atent, ai. Băi, cât am dat în fraier. Fii atent, ai. Ajutor! Dar de ce au venit așa deodată toți mini? Că s-au spawnat 300.000 de zombi lângă mine. Am 1 HP. Eu nu mai am gloanțe. Îmi dau heal. Gata. A, și trebuie să-i omorâm pe toți, să-l salvăm pe doctor. Uite scrie-mă noi, sau ce dracu asta? Bubăi. Mai sunt? Mama, hai că nu mai am gloanțe. Hai. Pistol. Heads up for alert! Down there. Gotta jump this fence. I'm sorry. I can't Oh, make that căcat, jump. nu-i nimic. Find another way down there. Ba, pe unde căcat? Este. Irvine's brown him up. Nu, pe mine iar că mor. Na, pe aici jos. În sfârșit, ammo. Viață. Right Short, here. nu vreau short.
Dar de fapt cred că ar fi mai bun shotgun-ul dacă e glau. Wow, dar ce puțini glanțe are să-mi va picioarele. Something you should see here. No, hai da. Hai să dai eu cu pistolul aici. Da, cu pistolul dau. Eu dau cu pistolul tot timpul până ajung până vin ăștia So mulți. that opening in the rocks. Da, ce stăteau ei aici la... Aveau meeting, băieță. Făceau brainstorming. Da. Da, chiar că. Ce bun a fost. Ai, și aici. Avem ceva chestii pe aici? Shotgun. Pick-up. Ți-a health? Drop that barricade down to break the fence open. Mai sunt? Unde de ne luat? E de acolo. Unde era tu? Unde trecut și tu? Mai este una. A, ia să mi-o pun asta pe mine și... A, stai, begin battle. No. Hai. Right here. Hai da. Oh, shit. Stai aici, nu te dau mai în Nu față. stau, că am văzut că-s mine. Lasă-l, lasă-i să fugă. Bum, bum, bum! Tâșnesc, băieți. O, în spate. Aoleu. Tancul. Nu moare asta odată! Bă, ce e asta de nu mai moare? Un scuipat. Nu știu cum se cheamă în Left 4 Dead. Spitter, nu știu cum îi zice. Că-s fix aceleași denumiri. Care le au. Hai, hai, că trebuie să înaintăm. Dar de fapt stai să-mi facă refill-ul. Hai, mi-am făcut refill la glanțe. Hai, dai. Ia ce cască are ăsta, Radu. Nu știu shotgun-ul. Au ce li sarcă petele. Dar nu știu, eu am un Assault Scout. Nu știu. Uai, Serios? ce enervantă e asta. Ce e asta? You find car. Got it. You think? Da, trebuie să-l apărăm pe ăsta, după aia trebuie să căutăm niște crates. Find Nu știu, car hai. parts. Ia, du-te tu. Nu știm care vine. Vin ăștia după tine? Dar unde să caut? Random? Vezi că da, prin astea două clădiri. Dacă ai ceva pe tine, Bomba. zici că Și un vin. tank. Ajutor, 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 că vine tankul pe mine! Du-te după mașină, că fraierul se bușește mașina. Asta de căcat e că trebuie să-l apărăm și pe doctorul lui Pește. Got something. When in it to you, dog. Și unde le aduc? Le aduc lui, nu? Bă, ți-ai Bă, ce fețele scoși ăi? morți amândoi. Ce faci aia, bătule? Azi că intră și am vală, să ce dau. Acușa. Dar cum unde dracu trebuie să mă... Prin interiorul clădirii. A, și poți să ies pe acolo? Nu, da, poți să ieși, trebuie să vin apoi. Gândea că cam lungă, da. Aici. Got something. A, When in it to serios? you, Și dog.
mult trebuie. Come look at this. I got parts. Running back now. O, ce fraiere vin după mine. Băi, apărați-l pe doctor, ei. All yours. Dacă mai e una aici și mai trebuie una tot de unii. Uai. Și unde mai sună tot aici? Mai e una în clădire, dar... Dacă ne apare acum. Bă, ce șmecherie a rămas, n-ai? All yours. Hai, stai la def, că mă duc eu să o aduc. I got parts. Running back now. Nu, nu. Don't, m-a prins prostana. Mi-am dat, mi-am dat. Bun. I got it running. Let's go. O reparat asta duba? Da. Duba a misterelor. Get into the van. Vino mai prostule încoa. Hai mai repede. Oh. All of you just shut up for a second. A ce e așa recalcitrante, Bogdan? Phoenix, I think we made it. Da, nu? Mi somne. Foarte sau. Bă, mersi mult măcar că a intrat să terminăm asta. Da, că mai este încă una, o parte mai scurtă episodul ăsta. Bă, ce gol frumos mi-a pus acolo de subscriber. Arată bine acum. Finuț. N-am mai Da, pus. și îți mai pui acolo, poți să pui și gol de RTX l-am pus. RTX. L-am pus. 3060 Îi pus. Ti. Îi pus, dar cum nu se vede aici, uite, stai, uite aici se vede. Acum deschid cea, uite aici se vede, vezi? Ah, dar de ce-ți vede numai acolo, adică? Că pe gameplay am zis că aici să nu obturezi poate chestii, știi? Ah, Da, nu cred că ar deranja, că văd că toate au o bară aici, văd că asta nu încurcă absolut deloc aici. yeah. Gata, ready. Hai să dăm și cu... Ah, da, ăsta e cu... Aia e enervant tare. Mi-au mai dat un skin la pistol. Bă, ești nebun. Îți dă skin-uri. Adică îți dă în funcție de level. Cu cât crești level la armă, cu atât poți da. să pui. Doar că asta ar fi fost fain să pun în dreapta să arate și care e diferența de damage sau de Da, asta e silence că acum sau de- vedeam, că nu mi arăta nimic la skin. Nu ți arată nimic, e doar vizual și mi se pare ciudat. Termin misiunile astea cu... O să termin misiunile astea cu Bogdan, cred că mai este asta și încă una sau doar asta. Și dacă... Și după ce o să iasă Bogdan o să mai rămân, cred că la și Valorant. 1, 2, vedem care-i treaba. Da, mai dau un râncuț. Deja 46 de minute. What the fuck, boss? Când trece timpul ăsta? How do we get in? Păi da, cam așa am The base calculat și command o sells oră. security cards. So, we're searching corpses and uniforms. That's most likely. Asta știu misiunea. O știu cât ți-o dă la început când ai single player. Oh, fuck! Nothing here. Da, ai grijă la ea. Too loud. Mamă, ce era? Oh, fuck! Reloading. Heads up for a lurker. Watch your step. Ui, ce plouă cu zombalei! Băi, ce vin disperație! Calmați-vă! Hands on the ground. Keep coming. Nothing here. Vedeți că încă sunt mine. Am văzut, am văzut. I've got nothing here. Uite, aici este lângă mine. N-am știut până acum.
Ai tu glanțe? Da, să moară, gata, nu găsesc cuvânt. Ai tu glanțe. A, joci tu, Radu? Da, du-te, Radu, la un meci. Du-te liniștit la un meci. Dă-i un meci, cred că ai timp, o să dureze puțin misiunea. Dă-i un meci, dacă vrei să jucăm împreună un rank, jucăm după asta. Nu nicio problemă. Bogdan a zis că nu cred că mai rămâne cu puțin, e nu obosit și... Eu aș mai sta la un Nimic meci. căcat. Eu aș mai sta oricum la un meci că... Am și misiuni la Twitch. Trebuie să fac niște ori, trebuie să fac anumite ori de live și trebuie să stau oricum live și... Băi, l-o Bă, prins pe bă, flare. vin. La unde fugi, fraierul? Dar nu înțeleg. Ai, doctorul căzut. Da, ăsta care apare cu roșu așa, ce înseamnă? E ori bomber, Ce prost e ăla. ori e... Hai după doctor, că bomber s-a dus singur. Ori e screamer, ori e bull, ori e... Gen să-l vezi mai bine. E- Bă, dar nu că, nu la, nu la asta, știu. și la, de exemplu, uite cum era fraiera asta căzutul jos aici. Ai văzut că murisi A little C4 would crack that open. și avea jos un semn roșu după ce a murit. De ce apare așa? Mai este... Nu știu exact dacă l-a... Mai este faza că poate ăla care scuipă, și dacă nu-ți dai heal, te poți transforma în zombie. Ah, serios? Da. Și tu revii într-un minut. Am luat barbwire. Ai luat asta de aici? Am luat ceva și am pus pe jos, dar nu mortale de astea. Digging for treasure. Sniper de ăsta mare, Bogdan, aici la mine, înăuntru. Îmi trebuie să mai iau gunslinger. Niche. Știam ce stă degeaba asta. Ai găsit sniper, Bogdan? Eu am găsit un machine gun. Ah, bun și ăla. Vin prin dreapta pe undeva. Vine un bull prin dreapta. Am un sniper de la cu bombii, deci dacă vin băieți să... Mai este unul? Ia să le iau. Doamne, dar și ciudat e ceața asta, așa se vede și la tine sau numai la mine se vede când da grafica mică? Nu, nu. E într-adevăr, e o furtună din nisip. A, da? Vin! Mamă, deci cum pică pur și simplu. Mi se pare genial. Bă, e mișto tare făcut. Da, ai avut dreptate, nu că ai avut dreptate, nu există loc. Ai update? Nu e problemă. Nu e problemă că nu, cred că e mare. Da, nu, e mic, E l-am mic? făcut eu azi. Da? Ah. Adică nu există loc de discuții comparat asta cu Left 4 Dead. Acum cel puțin. Nu. Nu știu, sincer mi se pare și mai bun decât celălalt. Care e celălalt? Care e fix upgrade la Left 4 Dead. Bloodbath? Bloodbath ăla. Mi se pare mai bun decât ăla. Păi ăsta e la fel ca ăla. Cu arme. Nu neapărat. E diferit? Da, doar că ăla e aleacă, adică acolo fix tot în, de fapt e tot în echipă de 4. Adică n-am jucat povestea la ăla, sincer. Băi, știu că țin minte că zicea Cadar că povestea nu-i wow, adică Da, nu, asta e atâta că, na, e tot Left 4 Dead, doar că, na, e o grafică mai bună și hai să mergem. mergem? Da, da, da. Hai, cu fraierii șefii, în continuu. A, da, e furtună de nisip, bă. Bă, ești nebun. O leacă cum cade lumina asta aici. Nu, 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 fac, închide ușa dracului odată. Mulțumesc. Ce facem acum? Dă-i în fraierii ăștia. Trebuie să Tancul! închide- Doamne, ce-o sărit în sus! Dă-te că eu Am un slasher de sniperul ăla cu singur. bombe.
M-a prins... Cumva a murit, nu înțeleg de ce. Ce-a prins, cred că ușa. Serios? Nu mă așteptam să-mi dea heal, să-mi dea heal sau să-mi dea damage ușa. Care trage? Prostul nostru. Îl s-o Băi, ce hazardat. trageți ăi? E bun loc, nu e nimic. Ei! Ce v-ați hazardat așa? Calmați-vă, băieți, gata. Doamne, ce buță-s buță ăștia. Unde? Băi, hai aici, că am găsit refill. E clar. Vine cu am găsit refill, armă. Ia să-mi iau health pick-ul ăsta, că nu mai am deloc. Băi, s-a închis ușa! Păi nu, nu putea intra oricum. Să-s fraieră partea elaltă să facă nu știu ce. Am deschis eu ușa aici. Hai cu Bogdan, că am găsit chestii. Hai, mă uitam să văd. Automatic turret. Hai, că e bine. Unde pun tureta? Ok. Stai, că nu văd nimica. Uite aici. Ai găsit ceva tu? Da, am găsit un breacher de ăla. Eu am găsit o turret. Ai găsit de la Dispart? Da. Oh, fucking shit, fugi. Găsit aici. Da, aici trebuie să apărăm. Da. Fuck me. Tancul! Băi, nu, dar de ce stați în ușa E aia? prost știți? Veniți încoace lângă machine gun-ul ăsta. Vezi pe pro și stau acolo, fix lângă tine. Da. Nu mă protejează. Nu au intenții bune, dar că... Mulțumesc, Bogdan. Ai, niște grenade. Să dați mai Bogdan să mă văd. Pita lui Dumnezeu erau niște grenade de alea. Eliminate, Da. Oh, hai că s-a deschis. Bă, dar trebuia un gard de ăla electric să fie avut aici. Păi acum du și pune-l acolo, Dar nu nu l-ai? am, nu, am găsit Ah, un nu turret, mi-au atâta. dat. Superb. Deci nu mai au o 3 armă aici mergea. Unde? Bull în spate pe mine! L-am luat. Hai. Vin, unde? Înapoi. Aici. Înapoi? Aici. Nu, unde erai tu? Era bine. Ah. Hai pe ventilatorul ăsta. Power up the grinder. It's on. Come on in. Omorita noștri. Nu, îi teleportează. Asta îmi place când joci cu buți. S-a părut că îi tăia capul la unul de anul ăsta. Și era, mă, Jude, îmi pare rău, dă-mi asta. Nu, ai luat tu pe aia. Acolo e. Da, nu, ți-o dau, că o iau eu pe asta. Da? Nu-mi place aia. Bă, ce-mi place asta. We'll cover you so you can do your thing. Okay, well, what do we have to Ei, do? de ce e atât de jegos doctorul ăsta? Frate, ești doctor, fă chestii. Da, nu? Hai, vedem ce mai este pe aici. Stai să-i dau heal-ul fraierul ăsta de Jude, că prostul nu-și dă singur. Dar nu îl consuma ei, nu îl consuma pe ei. Mai este Nu, unul aici nu. de asta, să-i dau lui ăla să-l iau eu. Nu, dă-l pe tine. Că ei se hilează unul pe altul. Da? Ai stres. Păi, activate the console. Lol, trebuie să mă duc jos aici. Băi. Uite ce m-am speriat. Cum dracu ai ajuns în spatele Nu meu? știu, m-am omorât Băi, unul. deci... E cea mai mare porcărie, deci... Dar el ajunge silent în spatele tău. Da. Fix ca în filme a făcut jocul. Și nu-l auzi când e în spatele tău. Da. Spawnează Și ram. zice, să-l protect the fucking doctor. Uite asta cu injecțiile, ce cu asta cu injecțiile? Uite, vezi, acum apare ceva roșu jos. Păi da, ți-am zis să ai. Așa
Că scuipă ăla scuipă. Ah, ok. Și Oh, dacă cine nu te healezi, moare prost ăsta? și dacă nu te healezi, te transformi în zombie. Am găsit o turetă, Bogdan. Caută pe aici, trebuie să fie chestii. Now, I need to align the dish. Activate the console to spin up the motors. Ia mai activează de dată consola. Ah, All right, done. Dar unde mai găsesc chestii? Că nu mai văd nimica. Nimica, stați pe acolo. Uite un heal. A, dar machine gun-ul ăla l-ai pus, dar trebuie să tragi cu el. Ah, mă nu, e de la cartaj automat, boss. A, da? Da, da. Bun, bun. Bă, dar de unii vă spawnați, că m-am uitat. Nu era nimic, fratele meu. Băi, sus! Haideți un pic sus. Vede? Mă omoară. Vin, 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 vin. Băi, du-te, băi. Na, nu mai urla. Fix pe mine, de ce? Băi, băiatule, ce voleu mi-a dat. Băi, ce țântare! Doamne, ce... Ai heal? Mamă, dar ce m-a părlit? Da, stai că-mi dau acum. Doamne, ce voleu mi-a dat ăla. Cum s-a dus prost ăsta? Alt consol. Mamă, cât mai are de salvat. Încă n-am ajuns la partea cea mai grea. A, serios? De? Flare gun. Ne ajută cu ceva flare gun-ul? Da, dar nu Shot- știu, o putem folosi? Shotgun armă 3. Găsit un shotgun de la nebun. Ia să-l iau cu mine, să văd, poate trag fraierii. Ah, dau ăia bombii? Da. Ah, pentru asta e, ok. Mi s-a cred că să meargă în orice situație, nu? Aflăm, l-am luat cu mine. Va, ce trebuie să fac? Mamă, Băi, ce sunt ăștia? nu știu, dau gaz pe ei. Hai că mă duc eu să o activez. De cât țin de sus. Ok, hai după doctor. And radio for evac. The air defense grid is down. Da, don't off tot. Hai mei, dar mișcă-te, nu sta te rog cu țânta. Vino deschide asta. Ce? Nu, nu, stai aici. Doctorul ăsta. And... Aici e distracție. Poate o drujbă dacă vrei. On the roof. O, trebuie să găsim chestii, nu? Da, da, hai repede. Nu pot să urc pe aici. De ce e un bomber lângă mine? M-am căcat pe mine. Oh. Tancul. Dar nu moare tancul ăsta astăzi? SMG nu vreau. Nu vreau. A, uite aici scutiile, Bogdan. Am găsit asta. Ia-ți ultimate kit. Am luat ceva, dar ce am luat? Ce asta? Haide, uai, dă-te! Can someone get me some meds? A luat adrenalină, dar nu mă știu cu nimic adrenalină. nu? Da, nu știu nici eu ce face adrenalina aia. Hai să-mi iau medkit înapoi. Look here. Stai că mai avem o cutie aici, unde era? Phoenix. A luat totul? Nu, n-am luat nimic. N-am luat nimic, acum mai aveam o cutie. Uite o drujbă. Da, mai sunt vreo două drujbe pe ei. Voltage grid down. Voltage grid. Vrei drujbă? Nu, nu, nu-mi place. Mă mișc prea greu cu ea.
Da, ok, cam asta e. Hai să folosim... Phoenix! We need evac. Please respond. două machine gun pe stânga și pe dreapta. Eu am Hai să le unul. folosim cât... Ah, stai, uite, mai este au. una aici, Bogdan, stai așa. This will be a deterrent. Mai este o turetă. Vine cam de la dispart, dar nu este de la dispart. On the turret live. Let's keep it loaded. Phoenix, we are under attack! Phoenix! Alpha, I read you. Nick, fuck. Defense grid offline. Get your ass over here. Copy, Alpha, on my way. Unde iau să țin? Ce? Mitralieră. Era una undeva. Aici sus, pe mijloc sunt două. Ia-o pe asta din dreapta. Ia uite-l pe mine. Uai, cu una electrică, una nu. A, dar trec oricum din câte văd. They're coming from the other side. Uai, care de mine? Da, du-te, oi, cum te-ai spawnat a meu aici? M-am căcat pe mine. Unde vin de other side? Partea asta la altă în stânga. Dă-te leac mai la dreapta că... Ah. Stăteai fix în... Gata. Oh, fuck, vin și prin laterale. Am văzut. They're here. Tancul, fătu-ți gura, mătii. Ce bucat i-a dat ăsta în cap? Fuck, mă, cum pare să unde sunt glanțe? Erau, dar în bază. În spate. No shit. Ce cât thousands? Ce e roșie? Coming from the other side. Ah, flare gun-ul. Arunc eu cu flare Tancul, gun-ul ăla, tancul, da. tancul. Am văzut, trag în el. Hai că oricum nu poți să trec pe aici, că se conectează ca proștii. Băi, dar mor ăștia suse! Băi, am plecat noi de acolo, cum... Nu, dar cum ai ajuns aici? Că bă, ăștia nu poate să țin acolo. Veniți proștilor, încoa! Mamă, ia uite aici în spate, zombalei, cum vin. Unde? Uite acolo. Jos. Unde e elicopterul? Unde e elicopterul? Bă, tot de ceapa! A, nu, vine înapoi, aici, lângă armă. Aici vini? Aici zice symbol. Intră, intră. Bă, tot de ceapa! Ce gata? Ia uite ce Bine. dă. Boom! O da nucleară? Tras, cum se cheamă? Liga Dreptății, a tras cu laserul din Da, balon. bravo! Liga Mai ții minte? Dreptății, e bravo, e! Când o tras prima dată e cu laserul și toată lumea. Dar voi de ce aveți o armă așa de puternică? Doamne, ce mișto era ăla. Desenul ăla. Era că, o, mulțumim că ne-ați salvat. Da,